Dacă n-ar mai fi existat Facebook-ul, credeți că voi ați mai fi format un cuplu? Care dintre voi s-a cunoscut pe Facebook? Noi. Raluca și cu Robert, Emma și cu Alex. Tot. Și voi? Păi, sunteți generația Facebook toți. Facebook. Ia să vedem, dacă n-ar fi, dacă nu ar mai fi Facebook-ul, oare v-ați fi întâlnit, Nicoleta și Alexandru? Eu vreau să vă întreb ceva, Alexandru. Cum din atâtea mii de prieteni, sau, mă rog, nu știu câți ai tu și Nicoleta, dar atâtea milioane de utilizatori câți are Facebook-ul, dacă nu exista o providență și exista omul maimuță, cum de te-ai găsit tu cu Nicoleta pe Facebook? O cunoșteam pe verișoara ei și... Și pur și simplu, ea știa că eu tatuez, verișoara ei știa că eu tatuez și... Ea l-a recomandat pe el. Și așa l-am căutat întâlnit. Eu pe el. Dar prima dată pe Facebook și aha. Tot pe Facebook. Aha. Deci ea zice că dacă n-ar fi probabil că stăm în aceea zonă și de aia v-ați mai fi întâlnit. El însă e convins că nu. Fără Facebook viața e pustiu. Vorba poetului. Păi vă dau, îmi pare rău. Raluca și Robert. Cu Facebook sau fără Facebook? Facebook. Cum, mă, frate, cu Facebook? Păi, dar eu, fiind plecat în afară, în Italia, eu... I-am dat o cerere de prietenii. Da. Auzi, dar tu cum făceai, Robert, dacă erai în Italia și tu te uitai pe net, cum le agățai? Ca să fie din Bacău, de unde ești tu, sau cum de s-a întâmplat? O, puteai să te întâlnești cu una din satul mare. Cum făceai atunci? Păi nu, că le alegeam să fie din prejurimele Bacău. Ai dat un radar din ăla să ți le caute. Frumos, așa, să ți le caute frumos, exact. Tot Bacău, ca să știi. Nu mergeam cu trenul, că noi nu aveam mașini, mergeam cu trenul, cu autobuzul să văd. Dar există căutare pe Facebook și după județ sau oraș? Doar pe Tinder. Doar pe Tinder, bătea Tinder-ul din Italia până... Folosea și Tinder. A fost el norocos. Că cum ți-ai căutat femei pe Tinder, pe aplicația aia care îți găsește femeile... Doar am încercat. După înălțime, ochi și de-astea? Da? Doar am încercat. Doar ai încercat. Bine, deci tu spui că fără Facebook nu ți-ar fi întâmplat evenimentul. De ce puncte? Emma și Alex, nu v-ați fi cunoscut în afara Facebook-ului? Așa ne-am cunoscut, în afara Facebook-ului, dar din păcate sau din fericire, în ziua de astăzi, Facebook-ul, spun eu, este un prieten foarte bun în formarea unui cuplu. Da, Emma, dar poate să fie și o nenorocire, pentru că foarte multe tinere naive se duc la întâlniri cu necunoscuți, fiindcă își pun ei niște poze, că ei sunt aviatori, sunt capitan de vas, pe croaziere, își pun de-astea nenorociri. Și ele, săracele, cred că ei sunt ăia din poze, se duc la întâlniri și, Doamne ferește, câte nenorociri se întâmplă. Nu sunt de acord să te duci la întâlnire doar după ce vorbești pe Facebook. Te întâlnești înainte și pe urmă Facebook-ul te ajută. Mai ales emoticoanele în ziua de astăzi, pui un emoticon deja. Care e cel mai utilizat emoticon de către inimioare. Voi două? Da. Inimioarele? Da. La voi care este, Raluca și Robert? Pupicii. Pupicii. Și la voi, Nicoleta și Alexandru? Inimioare. Pe inimioare sunteți și voi? Am înțeles, tare. Bine, păi atunci mergem mai departe.